Salutare, eu sunt Alex și bine m-am găsit la un nou joculeț pe acest canal. Acest joc se numește 100 de moduri de a muri. E pe vieți, e super fain jocul, m-am jucat o singură dată să văd cum e. Și e super șmecher. What? Stai că nu știu ce trebuie să fac. What the fuck? Mamă, e foarte greu. Jocul e foarte greu, trebuia să dau tab. Cum se numește? Să apăs așa să... Aha, pe asta am mai jucat-o. Easy peasy. Nu squeezy. Și trebuie să încerc să-i fac să nu moară. De unde crezi? Trebuia să știu cumva de unde. Arate. Ok. Asta am mai jucat-o. Level up. Nu știu ce trebuie să fac. Chiar nu știu ce trebuie să fac la aia. Uite, am făcut-o și pe asta. Ești pe misiuni, ceea ce e super șmecher. Stai să zic că am mai făcut o misiune. Ok. Let's go. Și pe asta am jucat. Trebuie să fac așa. Ok. Only one operation. What the fuck? Ok. Asta e easy, frate. Hai bă, că deocamdată n-am murit deloc. Asta e cea mai easy. Fac încă una easy. Asta. Îmi place la nebună. Aici trebuie să mă duc nici în față, dar nici prea. Ok, în sfârșit. 1, 9, 5, 4, 5. 1, 9, 5, 4, 5. Ok. Level up. 1 la 6. 1, 6. Ce? Trebuia 1, 2, 3, 4, 5, 6. Asta am mai jucat-o. Easy. Oh my god. Nu știu ce trebuie să fac la asta, că nu m-am jucat. Acum cred că știu, de încolo. Iar n-am înțeles ce trebuie să fac. Frate, e greu. Adică unele nu le știu și ce trebuie să fac la ele. Unele, da, unele pot. 5 vieți, Uite, am din asta la... fuck, nu trebuia să dau acum. Nu știam ce trebuie să fac, need more. Nu știu, frate, asta e imposibil, mă lași. Fac? Și asta e easy. Easy-leanu, frate. Și noi boare ăsta. Ok. Iarăși una easy. Asta. Din mijloc. Îi place la bună. 742. 742. Level up. Iarăși una easy. Ei, am 40 de bănuți. Nu știu la asta, frate, ce trebuie să fac. Eu pisă și... Nu știu ce trebuie să fac.
La picioacă. Nu știu ce trebuie să fac la unde. Cât e ceasul? Ah, ok. Încă o misiune făcută. Ok. 7 vieți. Scor 2. Ah, acum știam ce trebuie să fac, lol. Trebuie să înclin telefonul în față. Fuck. Holy shit, credeam că nu o să o fac. Ai, mă, frate, că și ăsta e easy. Și 7 de mâini, come on. Nu merge! Nu merge! Nu mergea! Fuck! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Acum am înțeles, frate, chestia asta. Iată, e easy. Easy peasy. 9, 9, 1, 9, 7. 9, 9, 1, 9, 7. Ok. Ce... What the fuck, nu știu ce trebuie să fac, dar se pare că am reușit. Ceea ce e super. Level up, level up. Right. Zăr pe partea aia. Come on, ceva mai greu! Fuck, trebuia să spamez. Și dacă e să pierd la chestia aia, cu ce poate să mă omoare? Hai de viața mea. Fuck, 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 fuck. Ah, Ok. Easy iar. Level up, level up, level up. Oh my fuck. Asta. Băi, ești nebun. Ma. Fuck. Ok. Am murit. Ah, asta nu știu. Asta chiar nu știu. Frate. E imposibilă chestia aia. La propriu. Să puțin. Scot chestia asta. Îmi vine. Ia. 12 bănuți și 10. Îmi trebuie 500. New game. New. Ia vedem. Ah, ăsta e nou. Decât 100 fac. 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 Fac mai live. Ok, Pune. Ok. Easy, iar. Easy peasy. Ok, What the fuck? Eu acum am priceput ce trebuie să fac la chestia aia. Level up. Bă, până acum n-am murit deloc, deci. Fog. În sfârșit trebuie și eu să fac ceva la nivelul ăsta. Ok. La început e easy, dar după aia dacă se mai dă încă o dată e deja prea complicat. Nu! Nu, de-aia n-am mai apăsat. Come on. The fuck.
Level up, level up. Easy. Uite-o. God bless. Fucking piece of shit. Norocul meu. 675075. 6750. Fuck, am greșit. Bubuie planetată pentru că ai greșit ceva. Uite, frate, nu merge. Nu merge. Hai, nu mai jucăm încă o dată. Din asta nou, în joculeț nou. Fac. What? Ce aici? Ah, bănuți. Bă, dar ce fac? Lol, trebuie să strâng 5. Aha. Ok, hai. Ce trebuie să fac? Abar nu ce trebuie să... Ce atât din ce? Serios. Easy. Cred că asta o să fie ultima care o să joc, please. Perfect. Asta facem și până acum. What the fuck? Fac number el. Nu știu, fac. Eu îmi băgam telefonul la încărcat, frate. Ok. Asta e chiar easy. Come on, iarăși connect. Da, și dacă mai vreți episoade... Nu cred! Nu este să apăsați butonul de like. Ok. Trebuie să fiu mai atent. Nu știu. Nu știu ce trebuie să fac. Bine, cam atât de episodul. Dacă v-a plăcut, nu ezitați să apăsați butonul de like. Să strângem cât mai multe. Eu sunt Alex și ne vedem la un nou episod.